Salutare prieteni, bine ați revenit la un alt episod din Citant pe canalul nostru, iar subiectul de astăzi este unul fascinant. Peștii dorm? Probabil că v-ați întrebat acest lucru, iar acum vă ofer răspunsurile pe care le căutați. Așadar, apăsați pe butonul de abonare, dați-mi un like și haideți să trecem direct la subiect. Peștii dorm? O întrebare frecventă printre pasionații de acvaristică, iar răspunsul simplu este da. Dar somnul peștilor nu prea seamănă cu cel cu care noi oamenii suntem obișnuiți. Peștii, la fel ca multe alte vertebrate, au nevoie de somn pentru a-și îndeplini funcțiile normale ale corpului, dar nu au nevoie de un pat confortabil, de pături comode sau de pleoape pentru a dormi. În cele ce urmează aflăm cum dorm peștii și cum îți poți da seama când peștele tău este în lumea viselor. De ce somnul nu poate să doarmă noaptea? Pentru că mereu are mult pește de prins. Da, într-adevăr, peștii dorm, dar în unele acvarii nu se stinge lumina. Somnul peștilor seamănă mai mult cu ceea ce noi numim o stare de odihnă sau de veche. Spre deosebire de noi, peștii nu au pleoape care să se închidă și nu prezintă tiparele obișnuite ale undelor cerebrale pe care le asociem cu somnul profund. Dar stați liniștiți, ei au propriul lor mod de a se culca. Studiile au arătat că până și peștii, cum ar fi peștele zebră, prezintă stadii de somn similare cu cele ale altor vertebrate superioare. Este interesant, nu-i așa? Cercetătorii au descoperit că peștii urmează ritmuri circadiene, iar unii chiar au un somn similar cu stadiile noastre de somn profund. Așadar, în timpul somnului, peștii rămân nemișcați, respirația lor încetinește, iar unii pot fi atât de liniștiți încât poți să iei în brațe fără ca ei să se trezească. Dacă ați văzut că peștii voștri sunt imobilizați undeva într-un colț al acvariului, s-ar putea ca ei să fie adormit puțin. Acum să vorbim despre când și unde dorm peștii. La fel ca și noi, majoritatea peștilor urmează un program de somn regulat. Unii sunt diurni, ceea ce înseamnă că sunt activi în timpul zilei și se odihnesc noaptea. Alții sunt nocturni, adică stau de veche noaptea și se odihnesc în timpul zilei. Acest lucru depinde de specie. Locul în care dorm peștii poate varia și el. Unii se pot așeza pe fundul acvariului, pot pluti în derivă în masa apei sau se pot odihni în vegetație, dar și prin alte locuri ascunse. De exemplu, peștii din reciful de corali pur și simplu pot pluti pe loc, în timp ce unii se îngroapă în nisip sau noroi. Fiecare specie are un stil unic de somn. Problema este următoarea. Peștii trebuie să fie atenți deoarece și atunci când dorm ei trebuie să respire. Primesc oxigenul pe măsură ce apa trece peste branhiile lor. Unii pești pot face acest lucru în condiții de staționare cu fața spre curentul de apă, în timp ce alții, cum ar fi unii rechini, trebuie să înnoate continuu pentru a menține fluxul de oxigen. Mai sunt și alte chestii. De exemplu, unii pești fac un efort suplimentar pentru a se proteja în timp ce dorm. Aceștia creează un cocon de mucus care acționează ca un sac de dormit viscos, ceea ce îi ferește probabil de prădători. Dar de unde știi că peștele tău doarme? Ei bine, aceștia prezintă anumite semne, cum ar fi faptul că rămân nemișcați pentru o perioadă mai lungă de timp, stau pe fundul apei sau într-un singur loc, reacționează mai lent la stimul și au un ritm constant, în special în timpul nopții, când luminile acvariului sunt stinse. Peștii sunt creaturi rezistente și vor găsi modalități de a dormi puțin, chiar și atunci când le sunt afectate obiceiurile legate de somn. Dacă odihna le este întreruptă, peștii pot ațipi și reușesc astfel să obțină o mică parte din somnul lor normal. Să vorbim acum despre rolul tău în calitate de crescător de pești. Este esențial să le asiguri peștilor tăi un ciclu zi-noapte regulat. Poți realiza acest lucru prin instalarea unei lumini pentru acvariu cu temporizator. În acest fel, peștii tăi se pot bucura de 8 ore de întuneric, ceea ce este esențial pentru sănătatea lor. Și un ultim lucru, peștii nu suferă de tulburări de somn ca oamenii, dar cu siguranță au nevoie de somnul lor de frumusețe. Așadar, ajută-i să se odihnească prin menținerea unui program constant de lumină și întuneric. Cu aceste aspecte încheiem aventura noastră de astăzi. Sper că ați aflat ceva nou despre pești și despre obiceiurile lor unice legate de somn. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să-l apreciezi, să te abonezi și să îl distribui prietenilor tăi care iubesc peștii. Vă mulțumesc că mă urmăriți și continuați să observați, să ascultați și să învățați de la natură. Pe săptămâna viitoare!